Până acum, am urmărit obsidianul prin focul genezei sale și prin tăișul necruțător al primelor civilizații. L-am văzut ca armă, ca bisturiu chirurgical și ca portal către divinitatea precolumbiană. Însă, odată cu apusul marilor imperii de peste ocean, această piatră vulcanică nu a dispărut în negura istoriei. Din contră, i-a traversat Atlanticul pentru a cuceri mințile curioase ale Europei, metamorfozându-se dintr-un instrument al sacrificiului sângeros, într-un obiect de o eleganță melancolică, menit să decoreze cele mai rafinate saloane ale lumii vechi. Obsesia neagră, traseul de la pradă, la obiect de cult. Călătoria obsidianului către inima continentului european a început nu ca un demers comercial, ci ca un trofeu de cucerire, în calele corăbilor spaniole, care transportau tezaurul jefuit din Tenochtitlan. Ajunse în Europa, primele oglinzi și figurine de obsidian au fost imediat izolate în așa numitele cabinete de curiozități ale nobilimii. În acele încăperi tixite cu rarități, piatra neagră era privită cu o mixtură de teamă și fascinație, fiind etichetată adesea drept idol păgân sau obiect de vrăjitorie. Negrul său mat și capacitatea de a reflecta chipul într-un mod întunecat îi făceau pe învățații vremii să creadă că aceste obiecte purtau încă amprenta magiei vechilor preoți asteci. Poate cea mai faimoasă piesă care a alimentat acest mit a fost oglinda de obsidian, ce i-a aparținut lui John Dee, celebrul alchimist și sfetnic al reginei Elisabeta I. Dee susținea că folosește acest dis de piatră vulcanică pentru a chema îngerii și pentru a comunica cu spiritele, transformând artefactul într-o legendă vie. Piesa a circulat prin colecții private timp de secole, ajungând ca, în plină epocă victoriană, să devină piesa centrală a discuțiilor despre viața de apoi. Pentru victorieni, oglinda lui Dee nu era doar un obiect istoric, ci o dovadă palpabilă că obsidianul era materialul predilect, prin care se putea sparge bariera dintre lumea celor vii și cea a morților. Pe măsură ce Imperiul Britanic își extindea influența, importul masiv de minerale exotice a început să faciliteze accesul la această sticlă a zeilor. Fascinația pentru tot ce venea din colonii a transformat obsidianul dintr-o raritate mistică într-un accesoriu indispensabil pentru erudiții și savanții vremii. Nu mai era doar o curiozitate izolată, ci un simbol al rafinamentului intelectual. Pe birourile lăcuite ale epocii, obsidianul stătea acum mărturie pentru un melanj straniu între rigoarea geologiei și atracția irezistibilă către ocult, pregătind terenul pentru ceea ce avea să devină marea obsesie a secolului al XIX-lea, cultul memoriei și al spiritismului. În a doua jumătate a secolului al XIX-lea, Europa și America au fost cuprinse de o febră misticismului fără precedent, o reacție neașteptată la rigoarea rece a Revoluției Industriale. În acest peisaj al căutărilor spirituale, obsidianul a încetat să mai fie o simplă curiozitate geologică, devenind tehnologia preferată a celor care doreau să comunice cu lumea de dincolo. Deși globul de cristal transparent rămăsese imaginea clasică a clarviziunii, mediile de elită din epoca victoriană au început să prefere oglinda de obsidian, considerând-o un instrument mult mai rafinat și mai puternic. Secretul acestei preferințe stătea în modul unic în care piatra interacționa cu simțurile umane. Spre deosebire de sticla obișnuită, suprafața neagră a obsidianului nu reflectă lumina în sensul clasic, ci pare să o absoarbă într-o adâncime infinită. Această absență a reflexiei clare permite ochilor mediumului să intre într-o stare de relaxare profundă. În acea semi-întunecime, mintea privitorului, eliberată de distragerile vizuale ale lumii materiale, începea să proiecteze viziuni și imagini, în negrul abisal al pietrei, transformând sticla vulcanică într-un adevărat ecran al subconștientului. Atmosfera ședințelor de la miezul nopții era una de o sobrietate studiată, menită să amplifice misterul materialului. În saloanele tixite cu draperii grele de catifia, sub lumina palidă unei singure lumânări, discul de obsidian șlefuit până la perfecțiune devenea centrul universului. Se credea cu tărie că structura sa amorfă funcționează ca un magnet spiritual, care, spre deosebire de suprafețele lucioase ce respingeau energiile, avea capacitatea de a captura spiritele rătăcitoare, făcându-le vizibile pentru cei inițiați. Lumina tremurândă, reflectată stins în marginile pietrei, crea iluzia unei porți deschise către un spațiu atemporal.
Această obsesie pentru obsidian nu era văzută de victorieni doar ca o simplă superstiție, ci ca o căutare febrilă a unui adevăr ascuns. Într-o eră în care telegraful și electricitatea începeau să lege continentele prin fire invizibile, savanții și spiritiștii deopotrivă căutau o metodă științifică de a sonda invizibilul. Dacă tehnologia putea transmite mesaje la distanțe enorme, de ce nu ar putea și o piatră cu o structură atât de pură și de veche să capteze vibrațiile sufletului? Astfel, obsidianul a devenit simbolul suprem al unei generații care refuza să accepte moartea ca pe un sfârșit definitiv, căutând în inima neagră a vulcanului, dovada palpabilă că spiritul supraviețuiește dincolo de materie. Pe măsură ce secolul al XIX-lea înainta, obsidianul a părăsit sfera experimentelor oculte, pentru a deveni piesa centrală a unui ritual social mult mai intim și mai vizibil, doliul. Momentul de cotitură a fost marcat de suferința reginei Victoria, care după moartea prematură a prințului Albert, a transformat negrul în culoarea oficială a întregului imperiu. În această era tristeții codificate, obsidianul a încetat să mai fie o curiozitate exotică, fiind adoptat ca o alternativă nobilă și misterioasă la materialele clasice precum granatul sau jetul. Dacă jetul, un cărbune foarte dens, era mat și cald, obsidianul oferea o profunzime sticloasă, o răceală aristocratică ce părea să oglindească perfect solemnitatea unei pierderi ireparabile. Această preluare în garderoba de doliu a fost alimentată și de o superstiție tulburătoare, cunoscută în epocă sub numele de suflarea captivă. În folclorul urban al vremii, se răspândise credința că structura amorfă și densă a obsidianului poseda proprietatea unică de a capta ultima respirație a celui drag. O amuletă de obsidian purtată la gât nu era doar un accesoriu estetic, ci o închisoare sacră de sticlă, despre care se spunea că reține esența vitală a defunctului, împiedicând-o să se risipească neant. Astfel, piatra devenea un recipient al sufletului, o punte tangibilă între cel care a plecat și cel care rămânea să-l plângă. Simbolistica durerii a fost sculptată direct în carnea pietrei, sub forma obiectelor de tip memento mori. Bijutierii vremii au început să modeleze obsidianul în forme de cranii miniaturale sau lacrimi grele, purtate ca mementouri constante ale fragilității existenței umane. Era o ironie filozofică purtată la vedere. Obsidianul, o piatră care prin natura sa geologică nu moare și nu se degradează, era aleasă tocmai de cei care se temeau cel mai mult de propria dispariție. Purtând la gât acest fragment de haos vulcanic înghețat, victorianul de rând încerca să îmbălânzească moartea, transformând-o dintr-o teroare abstractă într-o bijuterie de o frumusețe neagră, eternă și tăcută. O gheață de foc în așteptarea transformării. În ciuda tuturor legendelor despre zei, sacrificii și spirite captive care au însoțit parcursul său prin istorie, adevărul despre obsidian rămâne poate și mai poetic în simplitatea sa geologică. Departe de a fi o destinație finală sau o piatră definită, obsidianul reprezintă în esență o stare de suspendare. El este triumful absolut al vitezei asupra ordinii, lava încinsă, care în drumul său firesc de a deveni cristal, a fost înghețată brusc de atingerea rece a aerului sau apei, rămânând blocată într-o formă nefirească. Acest material este prins pentru totdeauna între două lumi. Nu mai este foc lichid, dar nu a avut încă timpul necesar pentru a-și aranja atomii în geometria perfectă și ordonată a unui cristal. Astfel, obsidianul rămâne o etapă de trecere, o pauză prelungită în respirația adâncă a pământului. Este o sticlă deopotrivă vulnerabilă și tăioasă, care ne reamintește că frumusețea și misterul apar cel mai des atunci când procesul transformării este întrerupt brutal. În final, ceea ce ținem în mână nu este doar o piatră neagră, ci un ciop de eternitate suspendată. Povestea obsidianului se oprește aici, dar ecoul său în istoria pământului rămâne la fel de ascuțit ca prima lamă cioplită în neolitic. Am văzut cum focul haotic s-a preschimbat în sticlă, cum sticla a devenit zeu, iar zeul s-a transformat în final în bijuterie de doliu. Obsidianul ne învață că materia nu este niciodată mută. Ea are o voce, care șoptește despre cataclisme și despre nevoia noastră, a oamenilor, de a găsi sens în întuneric. Dar universul mineral și cel botanic ascund încă secrete care așteaptă să fie descifrate. Oare ce s-ar întâmpla dacă am privit dincolo de negrul abisal al obsidianului?
Lumea pietrelor și a plantelor este o bibliotecă uriașă, unde fiecare exemplar este un volum scris în limbajul timpului geologic sau al supraviețuirii vers. Dacă v-a plăcut această incursiune în alchimia focului, vă invit să rămâneți alături de mine. Următorul documentar ne va purta într-o direcție complet diferită, unde vom explora o altă formă de eternitate, una care nu se naște din lava fierbinte, ci din răbdarea milenară a rădăcinilor sau din geometria perfectă a unui alt cristal care a avut, spre deosebire de obsidian, timpul necesar să se nască. Abonați-vă și activați notificările, pentru a nu pierde următoarea filă din cronica mea geologică și botanică. Fiecare piatră are o poveste, iar fiecare plantă un secret. Veniți să le descoperim împreună, pas cu pas, pe acest canal dedicat curioșilor care nu se mulțumesc doar cu suprafața lucrurilor. Vă mulțumesc pentru că ați ales să călătoriți astăzi prin istoria obsidianului. Până data viitoare, priviți cu atenție lumea din jur. Frumusețea stă adesea în detaliile pe care cei mai mulți le trec cu vederea.